Pentru postul de însoțitor de zbor, nu? Da, da. Pa. U. Paul. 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 Spune, Paul, ce știi despre Cyper? Despre compania noastră? Este o companie aeriană extraordinară, toată lumea își permite să zboare cu ea și de aceea vreau și eu să fac parte din această experiență. Suntem, cum îmi place mie să spun, nu suntem o companie low cost, suntem o companie almost no cost. Da. E prins-o pe asta, Paul. Da, da. Îmi place. Spune-mi, ai experiență ca însoțitor de zbor? Da, da. Ai mai zburat? Da. Și în avion și... ce te motivează pe tine, Paul? Vreau să ajung sus. Vrei să ajungi sus? Da. E bine, îmi place asta. Mai ales dacă, mă rog, nu te deranjează să ajungi imediat jos după aia. Uite că ne-am luat cu... am uitat să te întreb, vrei o cafeluță, o ceva? Da, da, sigur. Da? Dacă aveți o cafeluță, ar fi... Bineînțeles, bineînțeles. Imediat. Georgiana, adu-mi, te rog, o cafeluță pentru... Paul. Pentru Paul. Mulțumesc, Georgian. Poftiți cafeluța. O cafeluță, Georgiana. O. Ah, scuze. E foarte bună altfel. Paul, spune-mi, tu ai citit Robinson Crusoe? Romanul? L-ai citit? Te-ai identificat cu personajul când l-ai citit? Ai simțit că ești acolo? Dacă avea un copil, ei spune vineri, că eu cred că e, mă rog, ei spune joi, e mai scurt, cred. Lost ai văzut? Carte? Nicio. Nu mi-a plăcut, n-am înțeles nimic din ea oricum. Scurios, Paul, uite, lăsându-te de asta la o parte, ție îți plac plimbările lungi pe plajă? Să te plimbi așa pe plajă, îți place? Să fii singur, singur în lumea ta, să te plimbi pe plajă, la amur, poate seara, când apune soarele, sau poate dimineața la răsărit să te plimbi. Sau la prânz în loc de masă. Nu. Uite, sunt curios că mă uit așa la tine, te văd. Sunt curios, tu cât de bine scrutezi, Paul? Cât de bine scrutează? Mijește să mă un pic ochii. Mijește, scrutează. Pune mâna la... Scrutează un pic așa, să văd cum scrutezi. Zicem că... Ai putea să deosebești, de exemplu, întrebarea mea, ai putea să deosebești un vapor, să zicem. Să zicem. Un vapor de altceva, de exemplu de nimic, de exemplu. Sunt curios. Gândește-te la asta, nu trebuie să-mi spui acum. Paul, ție îți place sushi? Sau nuca de cocos? Sau sushi cu nuca de cocos? Sau doar nuca de cocos? Cu nimic? Sau doar nimic? Îți place nimic, Paul? Tu vorbești de singur. Nu prea, nu. Nu? Adică, bine, de fapt, dacă stau acum să mă gândesc, da, mai vorbesc. Mai vorbești, vorbesc, mai vorbesc, nu? Destul de des, da. De fapt, da. Foarte bine. Minunat, Paul. Uite, sunt curios, tu ai sărit vreodată cu parașuta? Nu. Nu. Nu, nu. Foarte bine. Da? Păi, da, înseamnă că ai sărit fără. Uite, și te văd întreg. Ești, ai aterizat bine, cum să zic, că eu... 1-2. Te-am văzut când ai venit. Te-am văzut. Eu asta fac la oameni. Eu le număr picioarele. Spune-mi, Paul, tu știi să croșetezi? Ce? Plovere, corturi, parașute, ce-o fi? Fii atent, Paul. Uite, îți dau o situație. Dacă ar fi, pune în cazul. Dacă ar fi să construiești un vapor, din orice motiv, să zicem, nu știu, mai vrei să-ți vezi odată pe cei dragi. Ce fel de nuci de cocos ai folosi? Te întreb. Că sunt tot felul de nuci de cocos. Sunt alea mai mici, sunt nuci la de cocos mai...
alea care au așa. Ce fel de... Gândește-te, nu trebuie să-mi spui, te gândești, îmi trimiți un mail electronic. Uite, îți dau un scenariu. Un scenariu la care să ne gândim acum. Ai un terorist la bord. Tu ești în avion. Tu în avion. Da? Ăsta e avion. E un paurnic acolo. Așa vorbește vocea lui. Stă acolo în avion și se vrea. Tot în avion stă un terorist. Care comandă la masă meniu extra. Panică. Meniu extra vine cu tacâmuri care pot fi folosite ca arme albe. Ce faci, Paul? Îi dai meniu sau nu? Repede. Îi dai meniu? Nu. Răspuns corect. Până nu plătești în plus, nu-i dai nimic. Nimic. Paul, tu crezi în gravitație? Păi? Eu sunt așa... Am văzut aseară un documentar, era un video pe YouTube și era unul acolo, tot zicea el, da? Am prea... Era și negru, ce să cred eu ce vorbește ăla? Paul, spune-mă în încheiere, planul de viitor ai? Da. Nasol. Pentru că ai primit jobul. Da? Serios? Da. Mulțumesc foarte mult. Cu mare plăcere. Ne bucurăm să te avem în echipă. Vrei să faci cunoștință și cu restul echipajului? Da, sigur. Cum să nu?